Visca Barça! Visca Barça! Visca Catalunya! Să bag pula la Araujo, bă! Bun și tu, bun și tu. Bună, Messi sau Ronaldo? Messi. Messi, regele, Messi. Ești fan adevărat. Da, da. Dacă îmi zici ce gol... Nu, las. N-ai făcut. Nu-i dau. De ce? Nu-i dau tu skip tu. Da. Dacă îi dai skip... Messi sau Ronaldo? Ronaldo. Și fata din lângă? Messi. Messi, bravo, bravo. Păi, Bună, Messi sau Ronaldo? Ronaldo. De ce? Că îmi place mai mult. Și ție? Și tu? Ionelu. Eu? Da. Messi sau Ronaldo? Cu Neymar. Neymar, Da. bravo. Parado nu baila, nu baila la cu popoza. De unde sunteți? Din Vâlcea. Oh, departe, Tu? departe. București. Departe. Da. Câți ani aveți? 16. Tu? Eu fac 19 într-o săptămână. Fiți mulți înainte, la mulți ani. Mulțumesc, la fel. Mulțumim frumos. Ați fost până acum în București? Da. Oh, foarte bine. Și vă place? Sau Da. cât de cât? Da, păi n-am stat atât de mult încât să-mi dau seama dacă îmi place sau nu. E un pic cam mult pentru lumea care nu e de aici. Mă gândesc. Da. Bine atunci. Pa! Pa. Ții cu Barcelona. Șefii. Asta. Real Madrid. Messi sau Ronaldo? Ba, Messi sau Ronaldo? Nu știu unde a spus Ronaldo. Ronaldo? Și ea? Și fata de lângă? Ce? Messi sau Ronaldo? Messi sau Ronaldo? Niciunul. Neymar? Eu sunt boxer. Tu? Eu aș alege Mike Tyson. Am zis că eu sunt pe boxer, nu pe fotbal. Păi și am zis Mike Tyson. Messi sau Ronaldo? Niciunul. Messi sau Ronaldo? Asta de echilibrat Ronaldo. Ronaldo? Ești cu Messi, a? Nu. Messi. Messi. Messi sau Ronaldo? Messi, frate, Messi. Bravo, Barcelona, eu rege. sunt cu Barcelona, Da. Manchester City. Realul e de căcat. Pe bune, chiar dacă ne-am luat bătaie, uneori suntem mai buni. Vă am noroc, nu era Messi în echipă, că altfel luau bataie. Bă, totuși a pierdut multe meciuri și Messi când era la Barça, cu Chelsea. Dar Cu asta e. Chelsea, da, cu Realul niciodată. Da, Ai. da, am bătut mereu Realul, da. Eu am făcut de râstul asta. Asta e, se mai întâmplă, ce să-i faci? Messi sau Ronaldo? Deci, Messi e mai bun. Dar Așa. Ronaldo îmi place. E fizic bun ca tine, așa. Și eu sunt fotbalist. Unde joci? E confidențial. A, bun. Și eu am fost fotbalist. Am jucat în București. Să totul. Tot în București? Da. Foarte bine. La ce echipă? Nu pot să spun. E confidențial. Bine atunci, Eu. las. Hai, spart. Messi, respect. Messi sau Ronaldo? În orice caz nu Messi, Ronaldo. De ce? Nu îmi place, eu țin cu Real Madrid. Asta e. Asta. Messi sau Ronaldo? Ții cu Messi. Ronaldo. Messi, da. De ce? Messi sau Ronaldo? Bună băiatul. Messi. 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 Da. Regele Messi. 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 Ronaldo. Messi. Messi, așa. Regele Messi. Ronaldo. Messi sau Ronaldo?
Hai da! Ne mai mă cu Messi! Opa! Messi! Opa! Ia uite. Cine e cel mai bun din lume? Cine e cel mai bun din lume? Cel mai bun din lume! Nu e, nu e. Cristiano! Messi sau Ronaldo? Messi! Messi. Messi! Regele, regele. Ce asta ține cu Ronaldo? Ia, Problemă care? Ia stai mai pot, mă, să deblochez pe ăsta. Vorbește. Messi sau Ronaldo? Cu cine? Messi sau Ronaldo? Ronaldo. De ce? Păi tot dracu, e mai șmecher. Nu e mai șmecher, e mai prost. Bine, frate. Vreau să... Dă-ne un motiv pentru care e mai șmecher. Odată acum gol din farmecă cu aia. Oh my god. Vezi că e top. Da, știi că MLS-ul e în top 10 cele mai bune ligi din lume? Și aia din Arabia Saudită e pe locul 100 și ceva. Messi sau Ronaldo? Ronaldo.